Cântec de nucă verde, Geo Dumitrescu. Și foaie verde trei lămâi, rămâi o nu pleca, rămâi, cântam cu zarea căpătâi nepăsătoarelor statui. Eram școlar, erau dudui. Eram un cal cu șaua în spate, cu semne de celebritate, iubeam iubite adecvate pe 2-3 poli și jumătate. Și de-i dam și alele ei, negustărite oase. Fiți binecuvântate în 3 și răsplătite în 6, voi, neuitatele femei, o prea frumoasele femei, din ultimele clase. Și iarăși verde 3 lămâi, iubire fragedă dintâi. Era de Sfânta Filoftea când mă învățară sfapta ceea ce o face omul cu femeia, că vouă vă eram frumos și de-a călare și pe jos. O, fete vechi, cu pulpe groase, nemijlocite și frumoase, cu foaie verde și un pistil, mirări de tânăr imbecil. Cu ochii mari pe sub nombril, plecam înalt și lat în spete, în triviale minunete, cântând spre Maica Preacurvită, o, du-ne iarăși în ispită, înfrigurată stalactită.